Cel ce odihnește sub acoperământul celui prea înalt și odihnește sub umbra celui atotputernic, zic către Domnul, Tu ești scăparea mea, Tu ești apărătorul și Dumnezeul meu, în care nădăjduiesc eu. Că El te izbăvește de lanțul vânătorului și molima cea ucigătoare, cu penele sale te umbrește și sub aripile Lui escutit de primejdie, că adevărul Lui e scut și pavăză. Nu te vei teme de nălucă noaptea, de săgeata ce zboară ziua, de ciuma ce se cuibează negură și de molima ce bântuie spre miază zi. Că deavol mi la stânga ta și la dreapta ta zeci de mii, iar de tine moartea nu se va apropia, ci vei căuta cu ochii tăi și pedepsirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că ai zis, Doamne, Tu ești scăparea mea și Ți-ai ales de liman pe cel prea înalt, de aceea niciun rău nu te va ajunge și boala nu se va apropia de casa ta. Că a poruncit îngerilor săi să te păzească în toate căile tale, și pe mâini te vor ridica ca să nu se lovească de piatră piciorul tău. Peste aspidă și vasiliț vei păși și vei călca peste lei și peste balauri, pentru că m-ai iubit, Îl voi izbăvi, zice Domnul despre tine. Apăra-L voi ca cunoscut numele meu. Când va striga către mine, Îl voi auzi și la vreme de necas voi fi cu dânsul, mântui-l voi și-l voi preamări. Încărca-l voi de zile multe și voi arăta lui mântuire.